Spune și nouă ce s-a întâmplat la ședință. S-a întâmplat nimic, s-au tras niște concluzii, vom face o procedură împreună cu domnul Mișcă și cu celălalt sindicat ca să nu se mai întâmple astfel de lucruri din lipsă de comunicare, să fie proceduri clare în ceea ce privește retragerea, plata cotizației, la angajator, reținerea de către angajator, momentul în care îți poate exista o reținere a plății unei cotizații, în baza căror documente, tocmai de-aia trebuie să facem un protocol. Există un protocol. S-a solicitat din partea TCE-ului sau din partea sindicatului ca presa să nu fie prezentă la ședință? Toți membrii, nu din partea noastră, toți membrii, inclusiv inițiatorul acestei întâlniri, a fost de acord să se țină ședința fără, din respect pentru celelalte publicații care nu au fost... Inițial a spus că dacă era normal să anunțe să fie presa, să fie anunțată toată presa... Exact. Inițiator. Și inițiatorul cine a fost? Este domnul Anton de la președinte BNS Prahova, Ion Anton.